Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. Aici avem un joc care l-ați văzut și la iRafael pe canal, se numește Shift Head, doar că s-a făcut un update, avem zone noi, așa, și mai fain. Atât. Dăm încet, că chiar nu vreau să nu se vede vocea mea. Așa, sper să mă aud. Așa, play. Start. Nu. Ai, e-mailul meu. Ai, că mie nu citi acolo. Voi pune pauză. Bun, mă conectai. Confirm. Cum nu e bun? Cancel. Așa. Da, ce prost. Nu, dădui eu și mai mare de așa. Chapter 1. Ok, o să las pentru voi să vedeți toată povestea. O știm toți de pe canalul lui Rafael, deci... Da, în schimb. Vom juca cu Hero. Ok, back to basics. Ok. Aș primește peste $50. Nu vreau să-mi dau serverul de mersi. Nu. Maci, un minut că am și o sensibilitate vai, doamne, bări. Opțiuni. Ai, nu ai. Asta e oare? Asta. Atât vreau. Ok, o să vă țin. Hai că e mult mai bine. Ok, și vom face, uite așa, hai să vedem. Sper să nu mă aud încet. Ca pe meciul trecut de PUBG. La meciul trecut de PUBG trebuia să fi dat mai tare. Bine, lăsă. Ok. Am dat dar... M-am uitat de muzică. Am uitat acum, înaintea lui iRafael. Mă multe până să se joace iRafael. Bă, da, nu arată așa, cam mult diferit și era doar pe calculator. Ce că nu era, nu știu. Doamne, ce vizitate asta, doamne? Ok. Mini? Nu, ok. Lol. Ca la petrecere, tata. Ok, vai Levini. Deagle. Și Deagle one hit în cap dacă ai cască, nu-ți dă one hit. Din 2 hituri te omoară cu Deagle dacă ai cască sau vezi antiplân. Dar dacă n-ai one hit și e mort la orice armă, nu mai contează. Așa. Ok, hai venit ai cu katana în mână. Pardon, perso. Așa, taie cu katana în mână. Voi da skip că toți ne-am uitat la iRafael și știm jocul. Jocul se numește Shift Head.
o mică defecțiune, o reclamă urâtă, fix acolo trebuie pană. Ok. Avem un bă, aici, la garaj, o bună țintă. Bună. Salve, boss. Bani mutat. Ok, de exterminator. Ok. Oh, ce Ferrari dacă nu greșesc. Ok, vreau să știu ceva, nu? Ok. Ok. Și îmi face tot un de 20 de minute. Va fi o serie cu ăsta și cred că... Aoleu. Aici este. Eu nu știu ca ei, mă. Ok. Bun. Aici. Să vezi deodată unul cu katana și unul de spate și să auzim pușcătorul și la tirează cu minte. Nu direct. Ce nu? A, da. E și eu prost, scuze. Îmi cer scuze, și eu prost. Cum nu? De nu-mi pun eu altă dată autoclicker aici, nu știu pe... Ok. Chiar fain. O minune dacă încarc și eu. Ignorați ce a văzut. Jurnal al meu. Ok. Eu vreau un sniper, ce merge. Mai cu binocul am închis. Ok. Nu mai vreau binocul. Hai să-l dezactivez cum încă ne merg. Deci am autoclicker, dar nu știam că e așa. Bă, bine, hai și ce mai bă, vreau armă. Făceam flutări în timp ce... Doamne, ce oameni. Uite dacă zic la înțeles. Da, ba da, mă și la eu. Păi mai este o continuare, vrei să vezi? E cam bine. Hai, ce e asta? A mea. Hai ca mea, dacă e. Am 2 skill-uri ca point. Bun. Am găsit mașina. Cred că eu acum vorbim ca prostul că pot să-i pauzez și acesta a fost episodul. Ne vedem data viitoare. Ciao!